sine. Deci este una dintre cele mai mari castele fortificate din Transilvania și mulți îl consideră, asta mai ales din cauza logicii, terase cu lumină de piatră. Ar fi poate cel mai frumos castel nostru închis. Bună ziua! Ce v-ați pregătit bun aici? Bună ziua! Preparate tradiționale românești. Cu varză călită, căpătit toamnă și supă cremă de dovleac. Deci astea sunt preparatele de toamnă. L-am trimis deja. Dar nu, la mine nu mi-a venit. Ce sunt asta? Asta e mai bine.